Salut la toată lumea, direct din junglă, direct din Thailanda, da? Hai să mergem un pic pe stradă. Sau cum îi zice chineză. Puteți vedea 39 roțile. Ce treabă are roțile, frate? Nu știu ce mi-au venit roțile în cap. Sau la mijloc să intri înăuntru. Da, am zis frate. Nu știu de ce zic frate, dar în fine. Salut la toată lumea, direct din junglă, direct din Thailanda, da? Hai să mergem un pic pe stradă. Eu m-am oprit un pic aici, dar am vrut eu să fac ceva, dar nu-i semnal la telefon, așa că mă duc mai departe la următoarea parcare. Acum hai să-i dăm drumul la video ăsta să vedem cum arată străzile din munți din Thailanda. Cam așa stă treaba aici. Aici eu sunt curbă, te aruncă de tot. Hai să-i dăm drumul. Moto, vrei să vi-l arăt pe moto? Hai că nu vi l-am arătat pe moto așa, de la distanță. Că na, dacă tot, hai să oprim motorul acum. Sper să nu vină jos, moto meu. Ăsta e moto meu. Da? E un pic murdă toată bogăția. Că nu am nevoie mai de mult. Am și o parașută. În fine, am niște haine de schimb. Foarte, foarte puține. Și niște ciorapi și atât. Și camere, cabluri și toate astea. Camere, parcă zici că aș avea 1000 de camere. Camere de filmat, adică. Hai să-i dăm drumul la stradă. Uite-l, că a venit. Dă-te înapoi. Că a venit și dacă vine altul din partea aia, e periculos. Așa, hai să mergem. Acum oricum nu o să-l depășim pe nenea ăsta. Nenea cu struguri, de asta n-are struguri, cred că are banane înăuntru, cine știe ce are. Aici altă căsuță de asta. Pe aici când stai sub o căsuță de asta, se face vânt. Și trece vântul așa din stânga în dreapta și stai foarte bine, da? Ăsta e adevărul și asta e realitatea. Vedeți, străzi din munți din Thailanda. Cât de bine arată. Hai să ne dăm un pic cu motorul. Nu prea mult. GP. Aici un domn s-a oprit. Fură și el ceva de pe mașina lui. Nu fură, lua ceva de prin spate, de prin portbagaj. Bananier peste tot. Un băiat cu motorul lui. Am închis viziera, poate se aude diferent, da? Că care-i treaba? Îmi intră muștile în ochi, frate. Și e complicat dacă ți intră muștile în ochi. E complicat, mă deranjează, adică am tendința să iau mâinile după ghidon, să mă curăț și las motocicleta de izbeliște. O las să zboare pe unde vrea ea și nu e în regulă. Bă, dar aici, pe lângă apă asta, sunt mulți bananieri. Cabluri peste sus, peste jos, pe unde vrei, pe stâlpii ăștia, nu știu. Și la ăștia ca și la... Încă un motociclist. Și la ăștia ca și la indieni. O mulțime de cabluri peste tot. Aici o tăie pădurea. Că și la ei se taie, nu numai la noi. Dar din câte am înțeles, un excavator aici și am vorbit cu oamenii. Deci sunt foarte protejați. Dacă te prinde la tăiat, te ia poliția care are tub prin picurare sau furtun prin picurare, gen cum ar veni, numai că au pompă. Și ia apă din balta aia și o pompează acolo sus pe deal și face agricultură. Nu știu ce pune ei, usturoi, habar n-am, nu văd. Cam așa stă treaba. Aici eu am telefon, ăsta e un telefon pentru navigație, mai am încă un telefon. Deci eu am două telefoane, când mă lasă unul doar schimb cartela dacă e nevoie. Cam așa stă situația. Telefonul ăsta e veteran, e de la Xiaomi sau cum îi zice chineză. Așa. Telefonul ăsta e foarte ok. A fost cu mine în India, la căldură. Au fost prin ploile și frigurile de prin Vietnam, când am fost în Vietnam. Eu v-am mai zis, nu știu dacă v-am mai zis, dar vă zic acum. Eu am mai avut un canal de YouTube, l-am și acum, de fapt, în engleză. Eu până acum nu făceam conținut în limba română, dar am zis că hai să fac și în limba română, să fie și așa, să fie și pentru cetățenii țării. Că măcar atâta mai putem face și noi, că adevărul este că și din YouTube mai faci un ban, noi ca creatori mai facem un ban, dar bă, un beneficiu așa, e bun și ăla, știi, să mai arăți la oameni ce mai este prin lumea asta, cum nu e pe la alții. Și uite că vă arăt acum cum sunt străzile din Thailanda. Străzile din Thailanda sunt niște condiții extraordinare și astea sunt pe munți. Și nu vedeți coadă, nu vedeți 5 milioane de mașini și nu știu, frate, adică te simți singur. Uite, câteodată nu-i nimeni. Uite, în spatele meu, de când merg eu așa, nu stă nicio mașină și eu merg încet acum. Uite, am 50 de km pe oră, o viteză mică, cu toate că uneori merg mai repede.
la 50 km pe oră, până acum trebuia să fie mașini în spatele meu, că alții merg repede, se grăbeau, dar eu nu mă grăbesc. Așa, și nu este. Și e bine de mers așa pe la umbră, sub copaci. Temperatura la ora actuală este, dacă am semnal la internet, să vedem. Nu-i semnal, în fine. La ora actuală, temperatura aici este undeva la vreo 40 de grade, da? E posibil să fie și mai mult. Dar nu, că nu facem așa, că dacă facem așa nu ajungem nicăieri. Ia să oprim un pic la umbră. Motocicleta nu se oprește ca mașina, boss. Motocicleta se oprește cu, cum să zic, că ți iei o leacă de timp înainte, te gândești și pe urmă oprești, ca să calculezi distanța. Uite aici la umbră, după curba asta, că vine vreo unul și nu mă vede, dar eu mă dau afară de tot. Așa da, vezi, uite, durează un pic, câțiva metri să oprești motocicleta. Motocicleta nu o oprești ca pe mașină. Nu, n-are temperatură de la temperatura locală, dar nu știu telefonul ăsta altul dacă are temperatură locală. Că normal avea temperatura aici, îmi ziceam ea cât e de cald astăzi. Da. După cum se vede, ceea ce îmi zice domnul ăsta meu aici, sunt 36 de grade, da? Dar uitați-vă dacă se vede, eu sper că se vede. Dacă se vede, da? Puteți vedea 39. 39 la ora 15-16, da? 39. Deci asta e temperatura. În fine, poate se vede. Dar în momentul actual sunt 36. Deci e foarte cald. Hai să mergem mai departe. Stau cu mâna pe frâna din față, cu mâna ailaltă, că pe una am telefonul, că pleacă cu motocicleta la vale, adică îți duce înapoi și n-are frână de mână. Bine, puteam să opresc motorul, dacă opream motorul și o băgam într-o viteză, între întâia, de exemplu, cu motorul pornit, nu se mai ducea la vale. Sau teoretic nu s-ar fi dus, sau n-ar trebui să ducă, în fine, nu știu nici eu. Hai să mergem mai departe. Cam așa se prezintă situația prin pădure, prin Thailanda, da? Străzi foarte bune, poți să mergi cu ce mașină vrei și cu Ferrari dacă ai nevoie sau dacă l-ai, asta e altă explicație, da? Cu Ferrari-le. Așa, dar eu merg cu moto, cu My Honda. Și My Honda știi ce face. Știi ce face foarte bine, adică aș face treaba minunat în momentul de față, trebuie doar să o spăl un pic și mai am o leacă cu lanțul așa de treabă. Adică lanțul cred că ori e prea slăbit, ori e prea întins, habar n-am, că nici mecanici ăștia, eu nu sunt mecanic, adică nu sunt mecanic, eu n-am chei să o disfac, o disfăceam eu și mi-o puneam eu cum îmi place mie. Așa, dar la mecanic mă duc că iau chei și mi-o disface ei, știi, dar ei mi-o disface, mi-o reglează acolo pe loc și mi-o reglează așa la cum cred ei, știi, în fine. Care e reglajul perfect, mama știi, unul zice că trebuie să fie mai larg, unul zice că trebuie să fie mai slăbit, unul zice că trebuie să fie mai întins, altul zice că când se lasă suspensia, da, șocul absorber sau cum îi zice, suspensia la motocicletă, trebuie și lanțul să se poată întinde, să aibă spațiu să se întinde, în fine, acum că eu nu săr așa tare, că nu sunt eu așa gras și mare, înțelegi, nici nu o să fiu, încă un motociclet, săracul. Ăștia cu poșta care mai lucrează cu motocicletele pe ziua asta, nu-s de ăștia care ca mine, care turiști. Eu sunt turist aici, înțelegi? Un turist, nici măcar ce turist, că sunt unul care e mai puțin ca turistul, adică turistul e ceva mult, știi? Eu sunt fel de ăsta care pot să stau aici toată ziua sub un copac. Hai că am trecut și curba mare, a? Dar bine că eu merg încet acum, dar nici n-ai unii sunt, ce să fac acum, mă arunc pe burtă pe aici. Cam asta e situația, știi? Eu nu mă străzile, roțile, ce treabă are roțile, frate, nu știu ce mi-a venit roțile în cap. Străzile sunt bune, adică se merge, frate. Na, uite, aici un pic așa, dar aici e din cauza la camioane, au mai pus ciment, se poate să urce, se poate să coboare, să pună frână, habar n-am. În fine. Ori câteodată e posibil că să pleacă strada la vale și completează cu ciment, știi, dacă se face, că aici mai pleacă pământul la vale, se face, nu avalanș, alunecări de teren, da? Alunecări de teren și dacă mai alunecă terenul așa, crapă asfaltul și se denivelează și ăștia vin și bagă ciment, că cimentul e mai tare ca bitumul. Ca ăsta negru, da, ca bitumul. Trebuie să învăț română, frate. Dar nu contează, că oricum, aici sunt Thailanda, pot să vorbesc în tailandeză dacă vreau. Și acum ne ducem iar la vale, cam asta e treaba. Cam așa stă treburile, mergem la deal, coborăm la vale, hai la vale. De să verific dacă am semnal, că asta e cea mai mare, uite că am semnal aici.
Finally. Am zis finally. În final am semnal, vreau să zic. În fine. Vorbești pe engleză, că eu făceam vloguri în engleză până acum. Așa cum mai fac, da? În fine. Hai că n-am trecut linia, dar trebuie să merg mai încetul normal. Deci dacă ai depășit linia asta de la mijloc, da, nu mai zic că eu îmi zice alții că mă fac vreun de ăsta, vreun deștept pe aici. Uzi vreunul de ăsta inteligent. Nu sunt inteligent, nu contează, în fine. Dacă treci linia asta de la mijloc, înseamnă că ai viteză prea mare. Asta e treaba. Deci nu poți să ții motocicleta în spațiul tău. Și ai din cauza că ai viteză prea mare. Înțelegi? La viteza adecvată stai aici, între liniile astea două. În momentul în care ajungi în curbă și nu poți să iei curba, că trebuie să ieși linia afară sau la mijloc să intri înăuntru, aia înseamnă că tu ești un om care ai viteză prea mare, peste limită. Și nu poți, că dacă tragi în curbile astea, dacă tragi din motocicletă, nu se duce motocicleta unde vrei tu. Ea merge pe traiectoria ei, gen. Ea merge pe unde vrea ea să meargă, știi? Tragi tu de ea așa, dar nu mergi în... Caz jos dacă o forțezi, știi? Și de asta și caz jos de obicei prin curbile astea, din cauza la viteză neadecvată. În fine, dar nu mai dau explicații că și eu am căzut, dar n-am căzut pe stradă așa. Eu am mai căzut pe jos, am căzut prin sensul giratoriu. Da. Am mai căzut prin... am în spatele la o mașină, că am băgat o frână de aia puternică și m-am dus pe jos. Se întâmplă, frate, na, cazi. Asta e viața de motociclist. Dar acum nu vin pe aici, fac MotoGP-uri, mă arunc în cap pe aici. Eu am făcut sezoane, am fost în India, sezon de India, alt camion. Am făcut sezon de India, am făcut sezon tur de Vietnam, tot Vietnamul de la sud la nord. Am venit aici în Thailanda, la fel, am plecat de la Bangkok, m-am dus acum până în nord, până la granița cu Myanmarul, unde e războiul. Da, merg adică, dar nu merg așa de tâmpit, merg la calculat. În fine, deci nu fac riscări aici, nu am venit aici să mă risc, să mă arunc pe aici, nu sunt la MotoGP și mai este o problemă, când conduci cu prietenii, frate. Da, am zis frate, nu știu de ce zic frate, dar în fine. Asta e ca idee, da? Mai este o idee, ca o idee așa, da? Când conduci cu prietenii, atunci, bă, îți crește adrenalina și dai gaz mai mult decât trebuie și nu e în regulă. De asta, când ești singur așa, nu prea am eu chef acum. Cu cine să mă iau la întrecere? Cu mama, n-am pe nimeni nici în față, nici în spate. N-am nici de prins, nici nu mă prinde nimeni, înțelegi? Adică merg la bună dispoziție. Hai că îi dau așa. Nu-mi place și mie să merg, când am chef așa mai dau, mai merg, mai tare, merg mai încet, dar doar așa, pentru 10 minute ca să mă distrez. Dar nu merg acum, mă arunc pe aici. Uite, am 52 la oră,